Salut! Mă numesc Paul Chirteș. Am urmat cursurile Academiei Tezaurului Universal al lui Victor Alexeev. Acest program mi-a oferit o schimbare profundă în modul în care mă privesc. Înainte de Academie aveam dorința de a lucra cu oamenii, dar nu aveam metode clare. În timpul instruirii am învățat tehnici eficiente de hipnoterapie, cum sunt inducțiile, regresia ghidată și lucruri cu subconștientul pentru eliberarea blocajelor și emoțiilor. Aceste metode m-au ajutat să-mi depășesc propriile frici și să găsesc claritate în decizii. În timpul cursului am aplicat tot ce am învățat, am început să lucrez cu primii mei clienți și am văzut rezultate concrete. Cursul m-a ajutat să mă dezvolt ca specialist. Acum ascult mai atent, comunic mai clar și creez un spațiu sigur pentru transformare. Am învățat să folosesc limbajul hipnotic și sugestiile pozitive într-un mod natural și etic. Personal, m-am schimbat mult. Am devenit mai echilibrat, mai prezent și mai conștient de propriile emoții. Încrederea mea a crescut, iar relațiile cu cei din jur s-au îmbunătățit. Cunoștințele primite de la mentori în Academie m-au ajutat să-mi clarific direcția profesională. Lucrez constant la construirea practicii mele de hipnoterapeut și îmi doresc să ofer sprijin oamenilor care vor să se vindece și să evolueze. Sunt recunoscător Academiei și lui Victor Alexeev și mentorilor pentru ghidare și susținere. Datorită acestei instruiri am devenit un specialist pregătit și un om mai conștient. Sunt pregătit să merg mai departe și să aplic în continuare tot ce am învățat. Vă mulțumesc!